Deci, încă o dată reluăm ce se petrece la asociațiile veteranilor de război, deci, începând din 1970, de acum, deci, pe sistemul sovietic se primeau cam 10.000 de dolari pe an, vă dați seama, era o sumă foarte mare, cam 300.000 de lei pe an, deci, un apartament cu 4 camere pe an și mobilat, asta era sistemul de susținere, plus celule STEM, alte, să spunem, medicații, lucrurile sunt înfiorătoare acolo, se lucrează la dublu, să fac acte false, își iau ei și niște acoliți ai lor care îi susțineau, probabil vreo 30-40 de persoane, și pretextează că sunt cu șef de stat, erau și cu șef de stat, să spunem, cu regele Mihai. În partea asta se pare că erau cu persoane din Sovietul Suprem, deci lucruri teribile, făceau petreceri din astea sardanapalici, deci aici a fost adusă Kim Basinger, mama ei, a fost adus Angelina Jolie, deci mama ei a fost adusă aici. Asta este Asociația Veteranilor de Război din Iași. Elemente extraordinar de periculoase, păguboase și negative pentru țară, anti-intelectuale și pornografice și criminale. Deci, partea negativă este că au reușit să se impună, mai ales în zona persoanelor fără facultate, ducând un curent de ăsta anti-intelectual, antinațional, mai ales, deci, repet încă o dată, în persoanele fără facultate. S-au făcut avansări false, oameni, deci, irresponsabili și antinaționali, spuneau tot că mereu sunt în sanhedrini de astea de umilință, că era, deci, cu diplomați străini, fals, complet, diplomații străini nu le-au impus asta, ei singuri aduceau diverse persoane în legătură cu ambasadele și făceau aceste mese și petreceri lugubre și jurăminte antinaționale. Deci, situația, din păcate, nu este așa numai la Iași, este la nivel național. Deci, la nivel național, asociațiile astea ale veteranilor de război sunt efectiv o cloacă de criminali, deci de colonei și generali criminali, extraordinar de periculoși. Deci n-au făcut nicăieri în țară, nici în timpul comunismului, vreun proiect științific, ceva valoros pentru țară, au făcut numai lucruri rele, ci au fost ei niște trădători, să spunem, marea majoritate în partea rusă, cu sisteme de teledetecție, trădători și criminali. Deci nu au făcut proiecte economice și științifice. După Revoluție, situația a continuat chiar mai negativ.